Salutare și bine am întâlnit de Brawl Stars. Astăzi ne jucăm la Hunters, la noul game mode. Nu știu dacă trebuie să fac episodul ăsta cu telefonul încărcat, pentru că l-am încărcat. Am pus o premieră, mi-a durat aceea să încarce. Înainte de a începe acest episod, nu uitați să apăsați și un like, subscribe cu cel, să vă abonați la clopotul de la Am fixat, cred că 4 mesaje la premiera aia. Da. Bun. Bun. Astăzi vom juca aici, la Hunters. Am văzut că mi-a jucat cu Daryl și a câștigat un meci. Bun, hai de băieți. I-a picat și Jackie din Megabox. De acolo n-am făcut episoade cu Brawl Stars de ceva timp. Vedeți, avem pe Jackie și am putea să jucăm cu ea. Să facem aici la Hunters. Sau chiar și cu Carl. Hai să jucăm. Jucăm la Hunters, jucăm cu Brawler, să-i pușăm, nu știu, la ora 7, 8, 9, 10. Facem mai jucăm cu nici mai Brawler mai bun aici. Bun, hai să vedem. Bun, am rupt Darile Zăpăduțu. Îți luat cu tren prea bine, băieți. Acolo este șeful. Uite, ăla este băiatul. Nu ăsta. Am lag. Am avut lag, băieți. Ăla a fost lag, vă zic sincer, a fost lag ăla. Da, nu înțeleg, la trofeele astea ar trebui să... Că aici l-am omorâm pe ăsta. Nu pe tine, mă. Bă, lasă-ne, mă. Uite pe Jessie. Ea este, nu? Jessie? Nu, nu cred că e Jessie. Păi dacă nu e Jessie, atunci cine e, mă? One left for defeat. Păi, dar cine e ăla? Care? Va face kill-ul ăla și câștigă. Bă, nu știu, game mode-ul ăsta e cam dificil. Rosa era, bă. Da. Deci apare Rosa era, dar nu înțeleg, de efectiv e prea greu game mode-ul la trofee mici, nu știu de ce. N-am brawler care trebuie, dar... Locul 1 sunt acum, băieți. Perfect. Eu sunt regele aici acum. Darile Zăpăduțu. Carlite! Bine, Carlite! Băgatule în sârmă, băgați ai sârma de Darile Zăpăduțu, că îi bapă și de usuc. Hai cu Carlite. Păi ce vrea, bă, ăla, bă? Păi știi cum îl pa pe Carlite? Ia uite. Hop, Carlite, frumos aici, un Carlite. Mă bate ăsta, ești nebun. Double takedown, ești nebun, ia. Dar lasă-mă, mă, în pace. Nu pot să te cred, uitați-vă ce se întâmplă. Dar nu, game mode-ul ăsta e imposibil. Nu știu, game mode-ul ăsta e foarte greu. N-ai cum să câștigi pe game mode-ul ăsta, băieți, e prea greu, nu știu. Mi se pare prea dificil. Mi se pare un game mode imposibil. Cum ai putea să câștigi cu brawler ăștia, dar și numai la trofei mici? Ăștia chiar fac kill la trofei mici. E greu game mode-ul ăsta. Bă, da, atât de repede, bă, cât de repede au făcut ăștia, bă, kill.
Voi sunteți mâncați aici. Foarte frumos. Foarte greu game mode ăsta, vă zic eu de acum. Morții mătii de Rico. Bă, dar e imposibil game mode ăsta să-mi bat pâl. E imposibil. N-ai cum, vere, n-ai cum, deci n-ai cum, bă, e cel mai greu game mode de pe planeta Pământ. Lasă-mă să te omor. Fu-toți morții mătii de colț să mă piși în măta. Ia în pula mea de aici. Bă, dar cât de greu e game mode ăsta să mă cac în el. Băi, uitați-vă cât de greu e game mode ăsta, adică imposibil de dificil. N-ai cum, e prea... Cred că mi-am dat seama că nici nu l-am luat pe Brock încă. Că nu l-am conectat. Uite-l, ăsta e șeful banilor, nu? Ba nu. Bă, dar tu ești retardată, coaie. Îți pe loc 1 și de aia. Bă, lasă-mă, uitați-vă ce proști! Jocul ăsta chiar nu e corect. Hai, mai vrei să ne batem? Ai avut tupeu. Nu mai ai tupeu proastă. Acum. Dar nu poți să-i bat pe toți. Fugi. Ai cum, vere, e imposibil game mode ăsta, vă zic că e cel mai greu game mode de pe jocul ăsta. Nu înțeleg, de ce dracu ai face un game mode așa de greu? Și suntem la trofee mici, adică chiar mi incorect așa ceva. Cum, frate? Sunt și la trofee mici, vină cu asta mor. Hai, GG, cas. Bă, dar e prea greu, bă, e incredibil de greu. Deci nu ai cum să te joci game mode ăsta. Nu înțeleg cum de te să faci game mode ăsta, că e cel mai greu game mode de pe planeta Pământ. Hai să-mi bat piciorul. Ia uite. Mamă, de aici n-am mai cultat nimic. Să mă pică un brawler, refitaie. Că aveam puțin de pe contul ăsta. Clubs. Pe Jackie vreau. Sau pe Daryl? Ar fi bine pe Daryl. Îmi frige telefonul. Chiar pe Jackie. Să zice. Dar nu vreau să fie într-un club. Club found. Megs club. Bă, lasă-mi pace, mă, cu clubul tău de Megs found. Procărahatul tău. Nu vreau să fiu într-un club. Să jucăm și cu Brock. Să lung. Finder club. Lasă-mă, frate, acum. Punem întâi pe băiatul ăsta. Ca să aibă și el niște power acolo. Yeah. Lasă-mi, frate, nu vreau să stau în clubul ăsta. Gata, vi-l avem și pe Brock. Bun. Și acum noi continuăm să jucăm cu Jackie. Vreau măcar un rank 8, 9 de acolo și pe ce să facem... Să facem și pe Carl ceva de genul. Noi facem și pe Brock. Și pe ăsta a fost episodul. Tot aici. Cam greu. Bine, băiatră, bine, bine. După ce facem asta, n-a fost să mai jucăm câteva meciuri în care facem mai bun broreci.
Mamă, da, bă, dar și încă n-au ajuns la 3 kg. Bă, bă, dar vedeți cât de retard sunt oamenii ăștia? Nu-i suport, efectiv, îmi fură kill-ul. Practic l-a făcut el, dar... Bă, dar ești disperat! Frate, nu mai stă pe locul 1, e pe altcineva. Și chiar să nu mai pe de locul 1, serios? Atât de retardați puteți să fiți, băieții mei? Da, vedeți, e cel mai greu game-ul de pe... Deci vă zic, game-ul ăsta e prea complicat. Nu știu, adică n-ai cum să iei numai locul 1, ar trebui să fii cel mai bun în jocul ăsta. Nu înțeles că trebuie să dăm și rage quit aici. Complicat. What? Serios? Mi s-a blocat? De ce mi s-a blocat? Sau am volat? Nu știu dacă am volat sau mi s-a blocat. Eu zic că mi s-a blocat acolo. Jocul ăsta chiar e foarte tare, vă zic eu. E practic l-omorăm pe ăsta câte kill-uri are el, practic. Lasă-mă și pe mine să fac ceva. 2 morți ei de treabă, 2 împâlâmâc. N-ai cum, frate, să te bați contra, dar cine sunt Dumnezeu în pula mea? Că n-ai cum, bă, e prea greu game mode-ul ăsta. Un piș în el de game mode. Nu știu cum ai putea să faci o ființă umană nu ar putea să treacă în game mode-ul ăsta. Păi făcut pentru un robot. Da, chiar e cel mai retard game mode de pe planeta Pământ. E și cel mai greu, vă zic eu că e cel mai greu game mode. Imposibil, frate, să faci ceva în game mode ăsta. Nu ai cum, bă! Nimic. Îmi fac cam puțin chelați, mă. Da. Da. Ce caută asta aici pe masă? Asta ce caută aici pe masă? Ce caută alea pe masă acolo? Ce caută alea pe masă? Da, ceva. Dar ce vrei să-ți dau? Ce vrei să-ți dau, mamă? Biluță cu lapte. Biluță cu lapte. De câte ori ai mâncat azi biluță cu lapte? Tot și pe plenire model. E foarte complicat, adică greu. Nu ușor deloc, vă zic eu. Dacă vin toți pe tine, cred eu că e greu. Cel care ar fi cel mai bun brawler aici? Ai, vină cu a băiete. Uitați-vă la el ce fuge omul. Bă, fricosile, nu mai fugi, mă. Lasă-le, mă, că e al meu. Ăsta. Bă, dar voi chiar sunteți handicapate, să zic așa. Imposibil game mode ăsta, iar vă zic din nou că e imposibil. Dacă n-am locul 1 chiar bun aici. Ai dat seama că trebuie să jucăm aici. Că cum ar fi să faci toți brawlerii, să faci 2-3 brawleri aici, rank 3 și aici. Furt-o kill-ul moio care ești. Lasă-mă să-mi fac hiturile proasto care ești. Chiar ăștia chiar sunt retardați, adică să mă cacă în ei. Hai, mă, că ați pierdut. Sper că am pierdut ăștia, că dacă mă vine unul din spate, na, vedeți? Ce mai retard joc? N-ai cum, frate, vedeți, uitați cum se pierde aici. Bă, dar e prea greu game mode-ul ăsta, vă zic eu de acum, că e cel mai greu game mode de jocul ăsta. Hunters ăsta e cel mai greu game mode. Apoi să vedem trofee mai. Nu știu care e strategia, care e tactica. Cum poți să iei oare de fiecare dată locul? Asta chiar sunt și eu curios. Bă, da, greu dau hiturile cu Jackie asta. E foarte greu. Lasă-mă, muio în pula mea. Bă, dar ce muiși sunt ăștia. Nu mă lasă deloc, frate, să fac eu ceva. Bă, da, eu zic să ne lași, că ar fi mai bine să ne lași.
Pula mea de proastă să mă cacă măta. Bă, dar nu mai fura kill-ul. Bă, de-aia pierdeu, când fur ăștia kill-ul. Proști ăștia. Hai, boule, vino pa. Bă, te-mi futu morții, mătii, altarul mătii. Ia uite-l și pe ăsta. Altarul mătii. Ai cum că... Bă, deci fete că iar pierd la din ăsta. Uitați-vă ce și-și bată ce joc de mine. Dacă iar pierd așa, eu chiar nu mai joc jocul ăsta. Futus Cristosul mătii de joc. Nu, jocul ăsta e imposibil, vă zic că. Omoar pana mea morții Dumnezeilor, bă, că 3 triliarde stai să-l omor pe ăla. Bă, n-ai bă, ăsta așa ceva, un game mai greu decât ăsta, bă, 6 milioane de ani să-l omorâm. Să omor pe cineva, frate, n-ai cum, nu știu, da, el ar fi bun, că am văzut că a câștigat ăla din prima meeting. Cum fac ăștia atât de repede, mă? Adică ar fi o țintă ușoară. Ok, locul 1. Vino cu Anita, vino cu Anita, vino cu a. Morții mătii. Haide, așa, bravo, bravo, bun, perfect. Încă două mai sunt. Rico aici, Rico. Hai, Rico, lasă-ne, nu avem timp de porcările tale, Rico. Rico, de ce ești retardat, Rico? Că jocul ăsta e prea greu. Hai cum e greu că jocul ăsta, nu vă zic sincer că ăsta e a meu. Și Rico, acum Rico. Mă bate Rico, frate, mă bate așa de mă usucă. N-ai cum, frate, mă bate mă usucă și pierd la un kill. E când că pierd la un kill. Unde e unul? Bă, nu mai e nimeni pe hartă, au plecat de pe hartă ăștia. Iar asta 6 triliarde de ani să omor pe cineva. Ai zis că jocul ăsta e prea greu? Nu m-a scris, băi, hai. Cel mai greu game-ul. Hunters ăsta. Un game-ul care e mai greu decât orice. De ce le faci așa? Nu știu. N-am niciun kill momentan, băieți, foarte frumos. Că sunt în cazul cu unii care n-au niciun kill poate într-un meci. Rank 6, slab de tot. Ăia cred că au 3-4 kill-uri. Ei, n-am kill-uri, frate, deloc, adică zvarză. Da, nu, n-ai nicio șansă, frate, v-am zis că game-ul ăsta e imposibil de greu. Imposibil de greu. Nu știu dacă există cuvântul ăsta, dar îl voi aplica aici. Dar el trebuie să vin coace, da, să mă bată. Dar n-ai cum, frate. O locul 4 dacă ies. N-ai cum. Imposibil. Mă jur că e cel mai greu game-ul din jocul ăsta. N-ai cum, deci e prea greu. Băi, n-ai cum. Game-ul ăsta te termină de cap. Trebuie să te joci miliarde de... Bă, dar nu înțeleg, bă, mă oftic prea mult. Și zice, bă, dar nu trebuie să fie... Bă, dar e imposibil game-ul ăsta. Cum vrei să nu mă oftic? E cel mai retardat și cel mai greu game-ul. N-ai cum, frate, tu nu vedeți cât de greu e. Dacă mă joc cu Brawl Rashel. Mai dau și greu. Mai, bă, dar greu dă hit-urile Jackie asta. Bă, dar numai tani sunt aici, adică, come on. Doar asta se joacă. Lasă-mă să fac hiturile. Lasă-mă, bro, să fac și eu. Bine, am luat aici. O luăm pe asta. Nu știu, nu pot acum. Bă, dar uitați-vă ce jec de om e. Bă-mi fură kill-ul. Nu fura kill-ul, prostule. Fură el repede kill-ul. Băieți, bă. Ce vrei? Andrei? Ce vrei, bă? Ce vrei, băi? Acum vine tatu și pleci afară. Dar e schimbul 2 el, cred. Paleto.
Ai spus că 5 zile schimbul 1. S-a terminat schimbul 1? Păi așa mi-a zis el, că de mâine va fi 2. Păi mâine, nu de azi. Păi de azi! De azi. Ce știi tu? Ce mănânci? Păi nu știu, de ce mă întrebi? Deci eu cerșaful și la mama jucătura asta să le schimb. Nu pot să stai aici în cameră. Îți fac un ochi, îți fac... Ce-ți fac? Nu știu, poate că 2 ochiuri. supă. Dar n-am supă, mamă. De unde supă? Am ciorbă, n-am supă, mamă. Nu știu, habar n-am. Andrei, trebuie să mănânci. Dar nu știu ce vreau Andrei, să... trebuie Dar să nu mănânci. știu ce, nu știu. Am încheiat subiectul. Dar nu știu. Când ți-o fi foame? Bine. Ce vrei să-ți fac, mamă? Păi dar eu nu să știu ce să mănânc. Când un om se roagă la tine... Dar bine că mă întrerupi acum și mă deranjezi. Da, mama, asta e de principal. Întreruperea. Bun, da. Mă juca, că e foarte complicat. Hai să jucăm cu Brock ăla. O juca în alt episod cu Carl, că deja e prea lung episodul. Jucăm aici, facem câteva trofee aici și poate vom juca și cu Carl. 2 colți? Nu, apare nu. Premieră, Teodora. Și disperată e asta, bă, dar ești disperată după mine. Easy. Frumos. N-am vrut să dau în ăla, dar nu contează. Stai, și dau cu așa? Cream că am star power, naiba. Isi, bă, ăla e de la fel de star power. Dar n-ai cum, bă, e foarte greu, vă zic că e greu. Nu vreau să pierd. Posibil, mă, imposibil, imposibil. Le 3 kg. Posibil așa ceva jocul ăsta, băieți. No, deci n-ai cum, chiar trece limitele jocul ăsta, sincer să vă zic. 5 din 6. Ar fi culmea să-l bat pe ăla, dar n-am cum. Să bat pe ăsta ea. Bă, nu pot să cred că ghinion a avut ăla, bă. Bă, săracul, bă, a avut atâta ghinion. Hai, bă, că una distrat. Ca să pun videoclipul ăsta și pe aceea voi face și videoclipul care vine și noua masă pe biliard. Care jucăm la ea și facem videoclip cu noua masă de biliard de aici. Și luăm inelul și la ea. Să iau și inelul. Lasă-i mai de cu să mănânce, mă. Ei, mănânc copilul din cunieri. Ia la mama aia. Ia și fac. Asta nu prea are șanse. Cu ulta doar. Bravo, el campion, ai jucat și tu? Bine, hai bă, că le distrăm cu el campion. Brocky și el de lisanță, deci de bun. Bravo, Darile. Dacă ratezi ceva aici, te-a costat. Nu, lasă-mă, Daril, lasă-mă, Daril. Bă, ce disperat Daril după mine, de bun. Eu te bă, disperotul. Bravo, disperilă. Op. Bă, dar ce disperați sunteți, frate, bă, sunteți ca câinii aia care se învață. N-am nici ce să fac cu brocă, la apropiare așa, zici că sunt matahale, frate, în bana mea. Zic că v-am cuvinte așa, dar... Hai, mă. Să mea rozeta. Vine și Darile, bă, trebuie să vină, mă, și Darile. Nu se poate, mă, să nu vină și Darile. O boară, ceva, poate. A meu ăla. Hai să te văd. Că poate vrei regreta. Hai, mă, te rog eu. Eu vreau, eu îl iau, eu trebuie să-l iau.
Bine, mă, let's go, mă. L-am luat eu, let's go, fac yeah. Hai, n-ai cum. Deci după ce facem episodul ăsta și îl punem. Bineînțeles, episodul ăsta va fi pus în premieră. Și după aceea, după episodul ăsta, următorul episod că va veni noua masă de biliard. De gheață, noua masă de biliard. Luăm inelul la ea, voi pune și acolo premieră și na. Cam atât momentan în ora asta sau ce genul. Să mort. N-ai cum, dar te bat așa de te termină, adică... Vă să-mi fac și eu asta? Serios? 10%, atât ai. Bă, da, disperați, bă, uitați-vă la ei ce disperați sunt băieții ăștia. Dar mai până încărcat? Și fetele astea. Da, Da, opa, cu 10% ce faci? Opa. Termină repede. Uite la tine cum mă lasă, am dat să strice. perfect. Ăsta a omorât. Am și eu nevoie de un kill, băieți. No, bă, uitați-vă ce ultimată jegoasă, bă. Și dacă beat acum mă las. No, este mă bine, mă, hai mă cum. Doar locul 1, bă, voi vă dați seama că doar și doar locul 1 am luat, bă, doar locul 1, doar și doar locul 1. Hai mă, ce să zic, doar locul 1, doar locul 1 până acum. N-ai mă cum, n-aveți ce să ziceți. N-aveți cum să vă plângeți, băieți, chiar n-aveți cum. Voi la chiar mereu locul 1, că e puțin greu, sincer. E greu, n-ai cum să-i mereu locul 1. Apăsați, poate că n-am luat vreo locul 1, sau poate, cred că da. Deci, mai zi voi, că poate v-am ratat eu ceva. Adică îl ținem pe ăsta aici. Îl batem de fiecare dată pe ăsta. Foarte frumos. Îl batem și pe Daryl, că Daryl chiar vrea să-și ia peste ochi. Sau pe domnișoara Jackie. Îi batem pe toți, băieți. N-au cum să mă bată ăștia. Hai, care vă dorește? Opa, nu așa. Hai, mă, vine și ăla din față. Dar nu e corect, n-am nicio șansă dacă vin 2 pe mine. 2 versus 1 chiar nu e corect. Am făcut double takedown. Bă, dar hai, bă, că mai faceți, bă, kill-uri. Farmați acolo, ăștia farmează. No. Lasă-mă, nu. Dacă iar câștig, sunt bun. Bine. Dar că e posibil așa ceva, bă, de 4 ore a câștigat la rând. Bă, ne distră prea mult. Dacă ar fi un Barley, un Colt, un Brock, o Penny și o Nita sau cea de genul la mijloc, mamă, dau hit-uri și ultima dată sparge pe toți. Ia uite pe ăștia ce doresc ei să facă. Bă, dar chiar vă este să jezi, oameni, că ăia chiar sunt tryharder. Și cred că de data asta nu mai am nici de data asta, băi, spate. Mamă, dar cum lovesc. Bun. Rank 8 devastator. What the fuck? Cum bă, rank 8? LOL. Ce? You must be kidding. Bă, dar nu nimeresc nimic. Am ghinion meciul ăsta, vă zic sincer. Rank 8, what the fuck. Da, pe de cred că deja vom pierde, adică ce mai e de făcut? Da, nu, s-a terminat meciul ăsta, l-am pierdut curat. Oh my god, joc, aiure. Ala proasta aia de Jessie, mă, piși pe aia. A, proasta aia de Jessie, repede, mă, căcata aia. Dar frate, sunt disperați ăștia, bă, nu mă lasă, nu te lasă să faci un nimic. Nimic, bă, nu te lasă, bă, sunt disperați, bă, deci sunt disperați rău de tot oamenii. Borico. Oare e Borico aici? A, Bodrop. Hai și încercăm și noi să jucăm Bodrop. Că are 1500 parcă sau 1000. Ai, cu din astea, mam, păi ăsta e greu, rău.
Ăsta, vai, de viața mea. Păi voi vă dați seama cât de greu ăsta. Ăsta chiar e greu. Bodrop. No, nu puteți să-l facem episodul ăsta, că e prea mult. Deja avem prea multe episoade, prea multe minute. Să strângem 8 șuruburi sau ce trebuie să faci aici? Că nu știu. Nu mă pricep la game-ul ăsta, n-am jucat deloc momentan. Păi n-avem cum să-l facem episodul ăsta pentru că 15 minute trebuie să faci. Nu știu cum să face, dar Ce să văd? prea complicat. Ce e acolo? Hai, voi ceva. Poate Qual să de câștigăm primul. Să facem 8 șuruburi. Ce e Nu? acolo, mamă? Scoală de acolo să văd ce e Moară. acolo. Că nu văd dacă nu te ridici. Ia telefonul de acolo. Poate putem să facem, dar Păi ce să văd? că ne jucăm pentru live Pune mâna și potolește. sau în alt episod. Ei, din ce te potolește? Florile mărului. Avem 5 și 8, care e foarte bine deja. Florile cucului. 2 și o ducem? O ducem în Nike. Mamă, i-am spart cu Rico. Voi ați văzut ce le-am făcut? Ce le-am făcut? Mai avem nevoie de 2 băieți și gata, e GG. E ca și terminat meciul. Mamă, ce dă ăla cu pistolul. Ia-l repede, bro, ia-l. Că câștigăm meciul, ești nebun? Mamă, ce le-am făcut. I-am spart pe ăștia în bătaie. Hai de capul lor, bă. Nu au avut nicio șansă ăștia. Că 14 winner și încă 7. Deci 21 de meciuri ne dă 1500. Luăm chestii, dar ne mai trebuie încă vreo 34 de minute și ăsta deja va fi live aici. Nu mai e episod. Dacă mai câștigăm că vreo 2, 3, 4 meciuri, mai să jucăm încă câteva. Nu! Zic că poate să fie destul de simplu, dar nu putem să facem episodul ăsta pentru că am prea multe minute de filmat și prea mult și să dureze foarte mult și nu... Mai dăm poate 2-3 meciuri, dar nu-l facem episodul ăsta, că va dura extrem de mult și trebuie să dați obligatoriu like. Nu, dacă vreți, dar se dă oricum like pe canalul ăsta. La mai multe winner mai încolo, pe la 9, 8, 9, 10, 11, 12. 13 poate, dar pe mai încolo mai e mai greu. Mamă, dar câtă viață are ăsta, mai mor, frate. Cred că poți să-i mai multe șuruburi, nu? Câteodată, nu? Cum e acolo, mă? Cum este la... Nu știu, la un game mode care... Stai, bă! Tot la un game mode tot cu șuruburi, dar nu mai știu cum se cheamă. Nu ți-am făcut nimic! Mamă că câștigăm. Dol. Bine, mamă, dar repede la dol. Hai bă că a fost ușor. Bă, închide și tu ușa aia. Hai, mai dăm 2 meciuri, 3, poate. Dacă mai câștigăm astea 2, 3, 4, 5 meciuri sau 2, 3 meciuri astea, asta mai dăm că vreo 1, 2, 3. Nu pot veni. Depinde că durează, dacă durează foarte mult. Ca să stau foarte mult ore. Asta, dacă filmez, puteți să mai tai din video. Să mai tai din el. La montaj, dacă să fie să mai tai din el, vreau. Să fac mai scurt. Dacă... Da, asta e. Asta-l tai eu la montaj. Asta facem și jucăm la... Asta jucăm și la Bodrop. Luăm aici. Dar mi se descarcă telefonul mult și asta e problema și nu cred că să putem. Poate că mi se carcă telefonul după vreo 2, 3, 4 ore să fac. Să punem pauză la filmare acum, poate reveni pe mai mult câteva ore, poate că ne-a încărcat telefonul. Că dacă se întâmplă așa, na. Asta e, voi, trebuie să taie de la filmare.
Dacă va dura, trebuie să-l tai la filmare, că e prea lung video. Ca să nu fie prea lung. Chiar dacă nu o să-l luăm, dar să încerc cât de repede să-l luăm, dar nu putem aparent. N-am cum, adică să-l tai la filmare, adică practic când îl tai la filmare, nu o să chiar să terminăm și la Bodrop, pentru că depinde poate la 50 de minute am la Bodrop și eu mai scad încă 15-20. N-avem cum. Dar ne bate și de ne spargă ăștia, n-avem cum să-i batem pe ăștia. Nu știu, dacă este, dacă, nu știu, poate mai tai la montaj, poate îl fac mai scurt videoclip, poate îl editez, de câte ori am zis asta, nu știu. Cream că e 6-6, cream că este egal. Perfect. Mamă, dar vin ăștia, mă, nu, hai mă, serios, bă, dar nu, de ce există roboții aia? Aveam și el primă, nu bine, aveam ce să fac, eram low HP, n-aveam efectiv ce să fac, ne bate și de ne spară, frate. What? Bod mare? Cine ai băstat, un bod mare? Ok, hai să le batem noi primul, noi trebuie să le batem primul. Noi. Mamă, 3 din astea, am câștigat, băieți, gata, s-a terminat. Ești nebun? E GG, bro, e fucking G. Hai mă, cum ne distrăm pe aici. Așa, luăm ăsta. Beau un pure megabox. Ok. Hai să dăm și pe Carl, cam multe pe Carl, să vă zic așa. Oare primit cea din mega ăla? Probabil că nu, că de ce a primit brawler. Ce avem pe shop? No. 5 lei asta. Asta pentru Carl, nu spray Carl. Nu mersi, bro, nu dau banii pe spray-uri. Care pot să le iau și eu. Au și eu acum. Bun. Așa, hai să luăm și megabox-ul. Facem parte și 1800 trofee, dacă este. Să jucăm tot aici? Hai să jucăm tot aici, că poate câștigăm. Și mai jucăm aici. Dacă facem măcar un 5, 6, 7, 8 winări, e bine. Și după aceea va trebui să mai tai eu pe la montaj. Pe la un 5 winări sau nu știu să mai tai eu, dar trebuie să mai tai mai mult. Ca să nu dureze foarte mult să se încarce și să nu mai mult de memorie. Asta contează cel mai mult, să nu mai mult de memorie, să nu că dureze mult, că dacă durează mult, adică stăm așa, și mai ales că uite să trebuie să fie în premieră. Vă dați seama, asta trebuie să le pun la diferite ore. Oare, dacă am pus la o anumită oră o premieră, pot să mai și schimb oare? Nu știu, să încerc să fac la un videoclip așa un fel de test. Zic că îl pun la ora 5, dar și pe aceea schimb și încerc să pun la altă oră. Dacă pot, e bine. Cred că de acum, când să înceapă școala, să încerc să filmez episoade mai multe în weekend. Vreo 50 episoade, sau nu știu, mai multe, cea de genul. Și asta mai filmez vreo 2, 3, 4 premiere. 2, 3 premiere. Și, de exemplu, când am test sau ce de genul, nu pot, pun o premiere pe YouTube acolo, o pun și dacă am teme, am teme destul de multe, nu poate zice că n-am timp să postez. Uite, am filmat o premieră de săptămâna trecută, bam, o pun acolo pe YouTube și gata, e acolo. Știți? Adică ăsta are din ale și trebuie să le luăm. Sau poate că nu are. Nu mă pricep bine cu game-ul ăsta, nu chiar nu mă pricep, adică nu sunt știutor de game-ul ăsta, că nu l-am jucat niciodată. Am făcut doar în episodul ăsta ce ați văzut voi acum. Ce ați văzut doar voi aici. Chiar Rico chiar e bun. Ajutor. Când vine robotul mare trebuie să-l luăm, pentru că dacă nu l-am pierdut. Aia trebuie să mai și pierzi în viață, dar momentan că nu s-a terminat. Mamă, dar ce joacă ăștia nebun. Am că măcar să mai facem încă unul. Du-l tu repede. Aici e grea.
Nu pot că sunt prea mulți. Sunt prea mulți. Nu! Nu. Așa, bravo, omoară. Hai. Haide. Să-mi cape, Nu spune. Nu te cred, deci nu te cred. Ne bat ăștia. Nu pot să cred, bă, băiatule, bă, dar cum l-a omorât, bă, robotul ăla, bă, a dat o tonă de damage în el în pâlă, mă. Nu dau 30 de mână, că poate îndățeacă Supercell și mă enervează, că, na. Ai, gata, că deja e prea lung. Da, băieți, cam asta a fost episodul prea lung. Poți să ne vedem data viitoare, probabil că va trebui să mai tai din el, nu știu. Ne vedem data viitoare,